vom citi azi o poveste despre prietenie. Cei patru prieteni și inelul împăratului. Un împărat avea un inel fermecat și cât timp îl avea pe degete, nimeni nu putea să-i ocupe drumul. Așa că atunci când inelul se pierdu, se sperie foarte tare și promise că îi va da de soție pe unica sa fiică celui care îi va găsi și îl va înapoia, făcându-l astfel și succesor la tron. Mulți și-au încercat norocul, printre care și un tânăr care avea trei prieteni. Primul, ochi ager, avea așa un ochi pătrunzător că putea vedea și prin munți. Al doilea, umflatul, avea o burtă imensă în care încăpea chiar și toată apa dintr-un ocean cu pești cu tot, iar apoi o putea pune la loc. Al treilea, lunganul, era foarte înalt și dacă se întindea pe jos, ajungea dintr-un capăt al pământului la celălalt. Ochi ager observă imediat inelul. Era înțepenit pe cealaltă parte a mării, pe o stâncă din Muntele Roșu, mai exact, tocmai pe fundul mării. Au traversat pe trupul lunganului, care se întinse între cele două maluri, iar umflatul sorbi toată apa mării. Prietenul lor nu mai trebuie decât să întindă mâna și să apuce inelul. Apoi umflatul puse apa la loc în mare, iar ei se întoarseră pe trupul lunganului. Împăratul își respectă promisiunea, iar tânărul o luă de soție pe fica acestuia și astfel deveni urmaș la tron. Nu îi uită nici pe prietenii săi, pe care îi ridică la rang de cavaleri și îi puse în tronuri importante. Pe lungan îl numi comandant al oștilor împăratului, pe ochi ager șef al gărzilor palatului, iar pe umflat îl numi șef la visteria împărăției.